Bun găsit, dragi prieteni! Un bărbat din Suceava a fost bătut de soție, un bărbat în vârstă de 57 de ani, a sunat la 112 spunând că, plângându-se de răni serioase din cauza bătăii primite de la soția sa, bărbatul abia se întorsese de la muncă din străinătate și a fost luat prin surprindere pe stradă de către soție, nu așa, fără avertisment. Sigur, sună amuzant, dar vorbim despre probleme serioase care se întâlnesc în cupluri din ce în ce mai des din România. Se pare că femeia se plângea din cauza faptului că avea impresia că bărbatul îi este infidel și era sigură că are niște probleme cu alcool, întrucât se întorcea mereu beat acasă. Femeia este pasibilă de închisoare în acest moment, întrucât loviturile au fost foarte serioase. Bărbatul a cerut ajutorul la 112, a fost și la Institutul Medico-Legal, i-a oferit îngrijiri medicii și situația este una cât se poate de serioasă. Chiar dacă de cele mai multe ori femeile se plâng de lovituri, de violență domestică, sunt și situații, excepții, în care bărbații o iau pe coajă. Vă pup și ne revedem mâine dimineață. Un like și un subscribe canalului meu de YouTube, Perfect Home Media. Zi minunată vă doresc!